Radiologia! Radiologia! Cu și despre radiologi. Wow! Da, m-am gândit de multe ori la chestia asta. Consider că, secretul a fost că n-am fost singur. Deci am fost mai mulți oameni și fiecare... Și așa și eu a fost. În anul 3 de medicină, în care nu mai puteam să fac paralel la amândouă lucruri. Am decis să las și să mă divorțez de mingea și teren și să continui pe halatul alții. Hai să spunem nișă, mă simt eu confortabil, nici într-o parte, nici în alta, ci cumva la intersecția dintre cele două. Ok. Ele poate să fie mai multe, bazat pe trecut. Ok. De fapt, despre asta e vorba. Hai să le povestesc un pic ascultătorilor, tu deja știi povestea asta, despre cum am văzut primul meu contact cu Speech Recognition în 2009. Arește Chifor este radiolog intervenționist, se ocupă de o viață rezolvând patologii care în trecut nu se puteau rezolva altfel decât chirurgical. Se întâmplă niște lucruri la 20.000 de grade Celsius. Du-te și testează. Obține 20.000 de grade undeva și vezi dacă merge. N-ai cum. Da, exact. Ca dracu de greu. Nici nu știi cum ar trebui să arate o radiografie efectuată corect. Și atunci, de multe ori, ești pus în fața faptului să chem pacientul din nou, să-l iradiezi. Managerul este limitat în posibilitatea de a lua decizii. Ziatul, acum 10 ani, aveam salariu de 1100 de lei și plăteam chirie 800 de lei. These areas. So this is very specific for ultrasound. Era greu, dar ce să zic, eram tânără. Îmi plăcea foarte mult. Experiența pe care o ai nu ți-o poate lua nimeni. Se poate uita, se poate uita. De-aia nu vreau să întreb chiar tot. Se poate. Atunci că oamenii ăștia erau interesați să vadă ce cred toți cei din comunitatea de film. Nu conta că ești foarte tânăr, că ești... Am colegi care s-au specializat pe recuperarea cardiovasculară, care din nou cred că e ușor altceva. Salut! Bine ai venit pe canalul meu de YouTube. Cărțile au rolul lor, pentru că îți formează un pic capacitatea de gândire și te canalizează un pic adică cum să abordezi un subiect vast. Adică mi se pare că confortul psihic este foarte mult, adică eu am impresia că îți influențează și vindecarea. Că poți apela la cineva care te-a operat, da? Și care poate îți da sfaturile cele mai bune în orice moment.